Este harnic Ion? Da. Sunt foarte bucuroasă de toți, nu numai de ești, de toți. Sunt niște copii ascultători, mă ascultă, sunt harnici, le place munca să muncească, da. O să-i încurajați să meargă la școală? Da, sigur că da. Lupt pentru ei și lupt pentru el să meargă la școală, că nu pot să-l las așa, e mic și hai că ăștia dacă n-au reușit și așa a fost situația în felul ăsta, măcar el să urmeze în continuare. Mă lupt și pentru celălalt de 15 ani să facă măcar restul de clase ce, dacă mă ajută domnul director, să pot să-l dau la școala fără prebință, să facă măcar până la 8 clase.